lumea e în capul tău. Oprește-o, redu-o la tăcere și în această tăcere fii tu, dincolo de orice și oricine. Fii tu. Descoperă-te așa cum ți-a fost frică vreodată să o faci. Emoție, fluturi, fior, inima care pulsează, acel moment dinaintea revederii, dinaintea să faci tot. Dincolo de orice, să simți fiecare celulă cum înnebunește și cum spune stop, pentru că apoi să continue iar și iar și iar și rai și iar. Să te plasezi în acel colț din tine unde nimeni nu te poate atinge și să simți totul fără opreliște. Pentru mine aceasta este prima zi, pentru că pentru prima dată sunt invitat cât se poate de oficial în cadrul unei distinse întâlniri a unui scriitorilor. Mă simt onorat. Cel mai adesea am participat la întâlniri cu muzicieni. Prin urmare, prima zi. Eu sunt răcit, pe de altă parte n-am nici microfonul la îndemână. Am văzut că mai nou Nobelul se poartă, Nobelul pentru literatură se poartă pentru muzicieni. Asta e și motivul pentru care am venit astăzi cu chitară. Poate îi prinde și eu un Nobel la un moment dat. Am să vă dau citire unui alt gând din prima mea carte, care se intelează Incredibil iubesc. Trebuie să vă mărturisesc că am început anul trecut să public pe Facebook câteva gânduri, iar editura Libris, editorial de la Brașov, mi-a lansat propunerea de a publica aceste gânduri într-un volum. S-au ocupat de absolut toate demersurile care trebuie făcute, inclusiv au plătit producția, au plătit roll-up-urile pentru publicitate. Prin urmare, mă simt foarte norocos că n-a trebuit decât să le dau manuscrisul ca să apară această carte.
Cartea a fost tradusă în limba spaniolă pentru că am primit invitația să o lansez în Guadalajara, în Mexic. Până la urmă am ajuns la Avignon și am lansat-o la Avignon în limba spaniolă, în cadrul unui festival de muzică flamenco. Este actualmente tradusă și în limba germană și în spaniolă. În română. Este tradusă în română, este tradusă în germană, în spaniolă și în engleză. Am să dau citire unui alt gând în această carte. Dincolo de tăcere. Dincolo de tăcere, sensuri fără de nume. Cuvinte nenăscute. Fond și forme sălbatice, nesăgetate de temnița vreunui cuvânt. Deschide ochii, cuvintele ruginite te țin în trecut, cuvintele ruginite nu-ți mai țin pasul, viitorul e tăcere nespusă. Curajul de a gândi dincolo de limba ta, curajul de a gândi dincolo de cuvânt, curajul de a gândi dincolo de gânduri, curajul de a te naște în moarte, curajul de a naște sensuri noi, curajul de a zbura dincolo de tăcere și zicere. Imaginează-ți că pe lângă trecut, prezent, viitor, mai este încă unul în plus. Este încă unul în plus. Nu-i așa că el este? Nu-i așa că el încă nu are nume? Nu-i așa că încă nu-l cunoști? Întinde-i o mână și trage-l afară din oceanul tăcerii. Îl simți? Rupe haina cuvintelor de pe tine și eliberează-te de sensurile impuse. Fii tu dincolo de tăcere. Vă mulțumesc!